Și ca să reorganizăm structura înțelegerii calendarelor de natură socială, manipulatorii, prin care calendarul nu e nimic altceva decât un instrument de a conduce realitatea persoanei care este supusă socialului, cu toate capacitățile și instrumentele care definesc expoziția temporară a calendarului, gen fundamental legat, de exemplu, de planete în conexiune cu zilele care să pur și simplu absolut zile în eternitatea existenței, fără niciun fel de diferență. Dar vezi, numele astea substanța diferitelor planete, contribuțiile și alte tot felul de manipulatoare mentale, expuneri pe care le acceptăm de multe ori fără a avea un pic de aici substanță categorică prezentă, întrebând despre ce auzim și ce auzim și care e realitatea cuvintelor, a prezenței. Ne raportăm pur și simplu la același subiect din nou, repetând the old story, again and again. Soarele răsare dimineața, Iisusul vostru, care de fapt se naște în fiecare dimineață și nu numai mâine vine înapoi să vă ridice vegetația și fauna când voi ați exploatat și extenuat toată lumea prin diferite intermedii profitoare. Și atunci cred că aici e un punct care nu știu de unde vine, dar trebuie pus. Ce vreau să zic, de fapt, e că este mai mult decât
toată înțelegerea asta așa zisei duminici și sâmbete anuale, sărbătoarea asta frumoasă a noastră, unde chipurile suntem toți mai calzi și mai frumoși. Mai mult decât planetar, pentru că soarele se întoarce înapoi. Iisusul vostru planetar. Sunt multe lucruri pe care, dacă le analizăm și intrăm în subiecte diferite, oamenii de rând o să trebuiască să se apuce de analizat în Bibliile lor și în scrierile celor care li se pare că au cumva amprentă mentală asupra lor. Și fără a mai mă rezuma prea mult la ocolișuri, vreau să zic că Iisusul care se naște mâine nu e de natură solară, fizică, mentală și nici de natură de memorie a unei anumite persoane care au trăit în istorie și pe care acum toată lumea o venerează. O persoană imaginară, corect, pe care nici măcar oamenii nu o pot imagina decât prin picturi, diferite picturi, și o reprezintă la un anumit nivel. Vezi? Care e chestia asta de reprezentare a lucrurilor și de profitare prin intermediul lucrurilor e foarte categoric diferită, pentru că una e să vrei să reprezinți, să fii când reprezinți cu adevărat, și una e să gândești când nu știi și să reprezinți prin prisma faptului de a profita, de a valoriza, de a profita de pur și simpla monetară interacție socială pe care oamenii o instituiesc ca să mențină în concluziile lor și așa zisele creații. Vedem lucrul ăsta în diferite generații supuse, oameni care au renunțat la adevărul lor, la substanța lor. Și atunci Iisusul ăla pe care ăștia îl pupă prin icoane îi bineînțeles diferit în diferite situații și imaginații. Dar
oricât de puternică e dorința sau imaginația, cunoașterea le supune pe amândouă. Și oricât de mult ar fi ele, altele. Cunoașterea la nivel experimental. Mă refer când știi că mai departe de venerarea unui chip sau a unei tradiții, știi tu prea bine ce ai văzut sau ai experimentat. Și atunci toate tradițiile astea, bineînțeles că concluzionează la nivelul lor cel mai fundamental, intrisic, unde intră în amănunte, dar de multe ori poveștile care sunt explicate în duminicile și sâmbetele comemorale, oameni participă, sau ca și aici ziua dinaintea nașterii lui, înțelegerea deslușită e foarte învelită în multe haine pe care oamenii nu percep. Și atunci, ca să percepem ce e adevărat, sărbătorirea asta a Duhului Sfânt, practic, înnoirea Duhului Sfânt e sărbătorită prin nașterea Iisusului, pentru că Iisus a zis, e scris în cărțile din Noul Testament că și din Vechiul, că Iisus e Dumnezeu și mai departe Duhul Sfânt. Și atunci, în 25 decembrie, mai departe de sărbătoarea soarelui fizic sau al omului care s-a născut acum ceva timp în urmă, într-un anumit an, probabil, sărbătorim Duhul Sfânt, care nu e undeva numai în aer, în gândirea noastră sau în univers. E aici, în trupul ăsta, fix aici, în trupul ăsta e Duhul Sfânt, care vă vorbește acum. Duhul Sfânt îl auziți pe El, pentru că prin prisma Lui auzim și prin prisma Lui vorbim. Suntem El. Vorbim prin prisma Duhului Sfânt în momentul ăsta și ascultăm prin prisma Duhului Sfânt. Ca altă capacitate de preaslăvire nu avem decât de a trăi prin intermediul Lui, Duhului Sfânt și așa zis lui Iisus, care îi eternitatea, că sunt cuvinte multe și înțelegeri diferite, bucurii de tot felul, petreceri, bineînțeles,
fără judecată sau liber arbitru, de toată frumusețea, multe lucruri lumi fără măsură, nemăsurate, pe care dacă am putea să le imaginăm, am crede cu adevărat că avem ceva liber arbitru, să ne mutăm din una în alta nemăsurat, fără a ne mai raporta la concluzia asta fizică în care încă mai stăm să folosim litere ca să concluzionăm idei. Și atunci energia care a fost creată de așa zisa mentalitate a unor personaje ce încă sunt în construcția noastră mentală, e pur și simplu momentară, în sensul că face parte din absolutul ăla esențial din care suntem toți. Cuvintele câte am putea să le punem în propoziții și paragrafe ca să ne înțelegem unii pe alții. Doar prin intermediul experienței. Că de asta avem puterea imaginii prin care comunicăm. Și da, sunetul e absolut corespunzător comunicării. Și trebuie doar să trecem dincolo de ceea ce vrem să credem că putem expune. Ca să putem îmbrățișa experiența care e eternă, fără limite și fără judecată.